Eu fac iOS development. Am început să fac test-driven development acum un an în urmă. Și de atunci nu am mai lăsat de râs. Acum dați să vă explic care problemă vine să rezolve test-driven development. Începem de la problemă și continuăm spre soluția pe care test-driven development o propune. Acum, problema fundamentală e că să ajunge la metode la fel de mari ca cele pe care le-ați văzut numai aici. Metode de 20 de rânduri de cod, 30 de rânduri de cod și lumea pur și simplu se teme să le schimbe. Ne temem, de ce ne temem să schimbăm metodele de genul ăsta care sunt mari, sau clasele care sunt mari? Ne temem din cauza că dacă le stricăm cumva, e responsabilitatea noastră. Noi nu putem să modificăm un cod străin și pur și simplu să-l lăsăm stricat. Devine responsabilitatea noastră. Toată lumea se teme, dar toată lumea trebuie să facă funcțional. Trebuie să facă ce își dorește clientul. Și noi adăugăm cod și în final toată lumea se plânge că vrea să iei proiectul la început. Oamenii care încep proiectul se plâng că vor să-l iei la început. Îl luăm la început și continuăm fix aceeași cale și iar ajungem la cod rău, iar ajungem la metode mari. Nici cauză nu schimbăm codul, nici cauză nu facem mai bun, pentru că ne temem. Ne temem să o să-l stricăm și eu mă tem și toată lumea face asta. Acum problema asta poate fi sumarizată. Sau putem să o rezumăm pe scurt în lucrurile pe care le spun developerii și lucrurile care par destul de curioase. Unul din lucrurile pe care developerii le spun tot timpul, că după următorul release noi să facem curat în cod. Eu știu toți prietenii mei promit asta. Facem release, clientul o promit ca să-mi dea o săptămână să facem curățenie în cod. Clientul niciodată nu dă timp pentru curățenie și managerii se gândesc tot timpul că iar tu vrei să facem curățenie în cod, parcă data trecută ai zis. Următorul lucru pe care noi îl spunem că task-ul ăsta, de exemplu, schimbăm culoarea la butonul ăsta, mă obligă să schimb arhitectura. Și eu trebuie să 3 zile să lucrez pe asta. Și sigur, managerii se gândesc cum poate un buton să te oblige să schimbi o arhitectură. Motivul pentru care se întâmplă asta, codul nostru e foarte cuplat. E cuplat până la imposibil și nu avem cum să-l facem să funcționeze. Și trebuie schimbări arhitecturale. Asta nu e niciuna. Asta e adevăr curat. Următorul lucru interesant pe care îl spunem că dacă fixăm un bug, de pildă un bug la logare, apar 10 alte bug-uri în sistem. Ele apar întâmplător și nu le observăm deodată. Le observă testerii noștri și le observă pe rând. Peste o zi, peste 2. Și noi desigur tăcem și nu spunem la nimeni că asta e din cauza că noi am fixat un bug. Managerii noștri sau superiorii noștri direcți încep să creadă că noi suntem neprofesioniști. Ei nu ne spun direct în față că tu repari un bug și apar 10 și înseamnă că tu nu mai știi ce faci. Ei spun așa că, băieți, dar aveți grijă cum fixați bug-uri. Să nu faci ceva rău. Alt lucru pe care le spunem că nu știm cum funcționează bucata asta de cod, pentru că l-a scris Ion, dar Ion e în vacanță. Eu de codul lui Ion n-am să mă apuc, pentru că Ion l-a scris cum l-a scris. Și să așteptăm când o să vină Ion din vacanță să continuăm development. Și managerul e convins deja că tu ești neprofesionist. Sau nu am de gând să curăț bucata asta de cod, pentru că mă tem că o să strici lucrurile. Și de-am între din zona de neprofesionalism în zona de nu prea știi ce faci. Și e foarte periculos că managerul crede că tu nu poți să-ți faci datoria. Sau o să termin codul, deci finisez task-ul și îl curăț la final. O să fac codul frumos la final. Și noi niciodată nu facem asta. Noi pur și simplu terminăm task-ul și gata. Nu să mai faci curățenii. Și desigur, după fiecare release, iar vrei 3 zile pentru curățenii. Acum, ideea fundamentală și problema fundamentală în chestiile este următoarea. Că niciodată nu trebuie să ceri timp pentru refactoring. Trebuie să faci refactoring de fiecare dată când vezi o bucată de cod murdar. La fel cum, de exemplu, un mecanic auto, el nu spune întâi îți instalezi amortizorul pe mașină și după asta să instalezi bine. Sau un mâncătar nu spune, eu întâi fac mâncarea și după asta, peste o săptămână, îmi dai timp să o fac gustoasă. Deci profesionalismul și constă să faci lucruri bine deodată. Deci tu ești profesionist și trebuie să garantezi calitatea la codul tău din start, din prima. Așadar, hai să vedem ce a stătit Didiu și cum bine el să rezolvă problemele astea. Eu bănuiesc că e prea jos și multă lume nu vede, da? Aha, ok, am înțeles. Ce faci mult proiectorul un pic mai sus? Dar nu o să vadă vârf atunci. Ok. Are vârf. Nu, dar mai bine să prind de sus, dar să vadă partea de vârf. E bun un prieten în mai jos? Mai jos? Un pic mai jos, perfect. Cum să mai departe? Gata. Dacă o zice să ține scurs de mine, să știi. Da, mai e cu de fapt. Trebuie să le stricare. Nu știu? Asta mai e. Cum stesele.
E perfect. Acum, cum rezolvă TDD-ul asta și ce este TDD în general? Test-driven development, asta e o disciplină care e compusă din 3 reguli. Deci urmărești 3 reguli simple care îți permite să nu te temi niciodată să schimbi codul, să ai tot timpul codul curat și tot timpul îți permite codul să adaugi funcțional fără ca să scrii tot. Cu alte cuvinte, îți permite, printre altele, să demonstrezi că ești profesionist. Acum, să elimini frica de a schimba alt cod, asta e o idee interesantă. Și vreau să vă arăt cum TDD-ul, pe un proiect real, care este în compania noastră, și am extras codul acela, ca să nu fie legat de niciun proiect, o să vă arăt un cod, cum o să-i facem refactoring și nu o să ne temem deloc să-l stricăm. Sper că nu din spate. Este? Da, ok. Deci avem o metodă. Metoda asta are un test pentru dânsa și o să vă arăt imediat testul. Deci testul arată așa. El e foarte simplu. Și testează metoda asta. Metoda se numește add-prefix to URL. Și ne așteptăm așa, dacă îi dăm un string goal, o să ne returneze un string goal, dacă să ne dăm google.com, o să ne returneze google.com și așa mai departe. Ce face? Deci, testul ne explică cum trebuie să funcționeze metoda. De asta el e genial într-un fel. Că el ne spune ce au vrut developerul să obținem la metodă. De exemplu, dacă dăm www.google.com în metoda asta, ne așteptăm, expect, că o să primim înapoi http www.google.com. Deci adaugă pe fix. E o chestie simplă. Acum eu când rulez testele, apropo, câți oameni de aici au văd prima oară Xcode-ul, ca să știu cât e de ciudat pentru voi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Deci, eu acum o să rulez testul și vedeți grifa asta. Dacă e verde, înseamnă că testele trec. Ok? Dacă e roșii, așa un X, înseamnă că ele nu trec. Ok? Bun. Dacă, de exemplu, o să scriu aici 1 și o să rulez testul, mă aștept la 1, dar primesc un string goal și testele nu trec și se vede și aici sus. Vedeți? X-ul ăsta mic. Da, aici. Acolo pe pod. Pod! Uite, aici mai jos. Mai jos, mai jos, mai jos. Ok, perfect. Deci... Am dat înapoi, ce am dat. Da, era bun. Nu nimic. Important ca să se vadă că testele trec. Deci când testele trec, aici nu e nimic. Când nu trec, e roșu. Bun, ne-am înțeles. Hai să facem refactoring fără frică la metoda asta. Acum, metoda asta face câteva lucruri și unul din lucrurile pe care metoda le face e că elimină HTTP, HTTPS, HTTP, două puncte / din URL original. Și o să punem așa un nume ciudat de metodă, o să extragem o metodă string by removing web symbols. Care e un nume prost, dar oricum o să putem schimba numele ăsta mai târziu. From URL și o să-i dăm un string în mod ciudat. Și o să returnăm asta. Return URL. Acum, desigur, avem nevoie de cele două variabile la care se face referință și o să luăm teste. Dacă testele trec, înseamnă că n-am stricat nimic. Asta e besel. N-am apelat metoda, ok. Aici o să apelăm metoda egal cu self string by removing web symbols from URL. Ok. Hai să încercăm. URL. Good. Și o să luăm testele. Testele ar trebui acum să treacă. Testele trec. Ok. Deci am eliminat 4 rânduri de, sau mă rog, 1, 2, 3, 4 rânduri de cod din metoda originală. Desigur, noi tindem să ajungem la metode care au toate 4 linii de cod. Din cauza asta o să trebuia să mai facem ceva, că aici avem vreo 20. Ok. Hai să vedem cum facem aici. Aici avem un variabil care se numește BVD și dacă nu se îndeplinește o anumită condiție, la variabilul asta îi se asignează altceva. Hai să facem așa, să extragem într-un if inline și o să facem așa. Deci dacă e asta, îi se atribuie asta, în caz contrar, lui www îi se atribuie asta. Și o să scoatem if-ul și o să luăm testele. Dacă testele trec, înseamnă că n-am stricat nimic. Testele cu adevărat trec și înseamnă că nimic n-am stricat. Ok. Hai să facem asta. Hai să redenuim variabila, că nu e bine să folosim aceeași variabilă de 100 de ori în diferite contexte. Trebuie să folosim, când avem o variabilă cu alt sens, creăm o variabilă nouă. Nu folosim tot timpul aceeași variabilă. Aici se folosește aici URL, după asta se verifică aici, după asta se transmite într-o metodă și se asignează la variabila URL altă valoare, e greu de citit. Hai să zicem așa, o să avem aici un string care se numește prin URL, ok? Și o să punem aici și aici, și aici,
pare că avem destul de multe locuri în care trebuie să-l apelăm și o să verificăm dacă trec testele. Testele trec. Ok. Acum, între if, deci, sorry. Avem aici o variabilă care se folosește mult mai jos. Se folosește if este aici. Hai să o mutăm mult mai jos, că variabilele nu trebuie să neapărat declarate 100 de linii înainte din momentul în care să ai nevoie de pensile. Încercăm și vedem dacă funcționează. Testele trec. Acum observăm că în if-ul ăsta avem full URL și apoi avem iarăși full URL și nu există practic nicio diferență. Ok, codul e pe jos, eu o să un pic mai sus pentru voi. Aici și mai sus, deci o să un pic și mai sus, perfect. Avem if, else și nu există nicio diferență. Singura diferență e HTTPS sau HTTP. Ok, hai să creăm o variabilă la care să asignăm, o să o numim prefix și o să zicem că dacă contains HTTPS, îi atribuim HTTPS, în caz contrar îi atribuim HTTP și o să folosim variabila asta, prefix. Prefix. O să urmăm testele ca să ne asigurăm că n-am stricat nimic din nou. Și testele trec. Și acum observăm că între if și else nu există nicio diferență. Și în consecință putem să ștergem sau if-ul sau else-ul, că e aceeași linie de cod. Deci linia asta de cod cu linia asta de cod e identică. Hai să ștergem și linia asta de cod, mă rog. Cât mai mult cod ștergi, singur, apropo, știți chestia asta că americanii spuneau așa, că singurul indian bun e indian mort. Ei erau cinici tare. Acum eu spun așa că singurul cod bun e codul care nu e scris. Codul care nu are bug-uri e codul care pur și simplu nu l-ai scris. E mai simplu așa. Ok. Merge. Vom am eu făcut ideea. Acum o să urmăm testele încă o dată și o să verificăm că ele deci testele trec. Precum vedem, toate vers, deci totul e în regulă. Acum hai să numărăm câte linii de cod are metoda și să vedem dacă ea face un singur lucru sau nu. Desigur, metoda asta cu greu se poate spus că ea face un singur lucru. Aici avem o condiție interesantă pe care eu propun să o extragem într-o metodă și metoda asta se numească contains URL contains HTTPS. Și o să dăm un URL să vedem dacă asta e adevărat în general sau pur și simplu codul să vedem pe noi. Tipo? Și o să facem așa. O să punem metoda asta, o să returnăm chestia asta și o să trebuiască să apelăm metoda în locul la originală. Deci self URL contains HTTPS URL, da? Ok? Urmăm testele și dacă testele trec, tot e în regulă. Testele trec. Ok. Hai să mai vedem. De ce mai avem nevoie? Chestia asta cu prefixul și chestia asta, în general, putem să o eliminăm într-o metodă. Aici nu avem nimic altceva decât, de fapt, hai să facem așa. Variabila asta o ștergem în general, că nu ne ajută pe nimic. Și urmăm testele trec. După asta creăm o metodă care o să numească prefix from URL și o să încercăm să eliminăm câteva linii de cod. În metoda asta, în mod ciudat, o să apelăm numai asta. Return asta. Desigur, avem nevoie de cele două variabile. Le punem aici, lăsăm un spațiu și facem self prefix for URL, URL. Rulăm testele. Testele trec. Și acum mai avem două variabile de care putem să scăpăm. Astea sunt variabile astea care nu se mai folosesc în funcție și le ștergem și rulăm testele. Testele trec. Acum o să număr un pic câte linii de cod eu am. Deci am 1, 2, 3, 4, 5 și cu return-ul, care se prea în spațiu, 6. Acum depinde dacă mersi moldovec, depinde dacă nu mergi spațiile ca linii de cod, dar demo-ul ăsta au demonstrat cu o suită bună de teste, poate să elimine complet frica de a schimba cod. Codul ăsta nu l-am scris eu, dar l-a scris cineva din sala asta. Eu nu m-am uitat niciodată pe codul ăsta și am permis pur și simplu să fac refactoring, pentru că eu știu că testele mă acoperă total. Deci testele verific complet dacă metoda asta funcționează. Acum există 3 legi ale TDD-ului. Deci ca să obții o suită de teste în care ai încredere totală și poți să faci mereu curățenie în cod, trebuie să urmărești cele 3 reguli. Hai să spunem reguli, că ei sună prea serios. Și regulile astea sunt tare ciudate.
Prima regulă din TDD e următoarea, că nu ai voie să scrii nici o linie de cod de producție până când ai scris un test care cade. Încă o dată, repet. Întâi scrii un test care cade. Deci un test care verifică ceva ce nu există încă. De exemplu, verifici că o clasă poate fi inițializată. Dar clasa aia nici măcar nu creată. Al doilea lucru pe care îl faci, îi creezi clasa, deci faci astfel încât testul să treacă. Deci scrii suficient cod și nu mai suficient cod, astfel încât testul să treacă. În cazul nostru, declare clasă, astfel încât clasa să poate fi inițializată. Și a treia regulă e că nu ai voie să scrii mai mult într-un unit test decât e necesar ca să demonstrezi că testul nu trece. Deci scrii minimum necesar. Acum regulile astea sunt tare formale. Și pentru programatori e discutat pentru că știți să mai învățăm alt fel de a programa, dacă noi știm doar un fel de a programa. Regulile astea ciudate se traduc în 3 reguli mult mai simple. Și regulile mai simple arată așa. Cele 3 legi, dacă le urmărești, ești obligat să urmezi un ciclu. Și el arată așa. Deci primul lucru care îl faci, scrii un test care cade. Primul lucru. Asta durează aproximativ 20-30 de secunde. A doilea lucru care îl faci, îi scrii cod de producție ca să faci testul ăsta să treacă. Și a treilea lucru care îl faci, îi refactoring. Deci tu uiți la codul pe care l-ai scris numai ce și pentru că ai testul în spate care te asigură că nu strici nimic, poți să faci refactoring. Dacă nu ai teste, nu poți să faci refactoring. Acum, trebuie să zicem un mare mersi la omul ăsta care a popularizat TDD-ul. De fapt, TDD-ul a fost inventat de un om care se numește Kent Beck. Puteți să-l căutați pe internet. Omul care popularizează TDD-ul e Uncle Bob. Numele lui real e Robert C. Martin, dar lui place să se numească Uncle Bob. De ce am ales poza asta? În poza asta vedeți o chestie interesantă. El are o șapcă ciudată. Șapca lui reprezintă cei 3 pași din TDD. Partea roșie, scrii un test care cade, da? Partea verde, faci testul să treacă. Și partea albastră, refactoring. Acum, în videourile lui, Uncle Bob rotește șapca de pe o parte pe alta în momentul în care el demonstrează cum faci TDD. Și, desigur, trebuie să vedem cum funcționează TDD-ul. Eu am avut noroc și am primit cadou o șapcă de la un coleg de meu. Și acum o să încercăm să facem niște TDD la... Ok, hai să încercăm. O să deschid un proiect. No-nodes. Sau nu chiar. Vedem cât e din nou ea. Nu-i foarte nou. Ok. Și o scriu un test. Testul ăsta deja l-am scris odată, dar o să mai scriu o dată. O să șterg totul, ca să vă demonstrez că eu iau totuși de la 0. Așa, deci să zicem clientul nu ne-a cerut în felul următor. Ne cere să facem un sistem de logare în aplicații și pentru asta ne trebuiește o clasă user. Sau person, hai să zicem person, că e mai uman, user e așa, tehnic. Person, ok. Test if person class, test if person class can be created. Can be created. Ok, nicio problemă. Deci o să scriu așa, assert not nil. Deci eu susțin că o clasa person poate fi creată, că nu-i nil. Ok, și urlez testul. Deci vedem ce zice, din ce cauză nu se compilează. Nu e nicio problemă. Asta o să șterg. Și mai compilez o dată. Ok. Să vedem ce probleme o să avem. Build fail. Din ce cauză? Eu ador chestiile astea. Ok. Așteptați o mică secundă, da? Nu. Eu n-am făcut asta. Eu am făcut asta. Ok. Este 5 de... Alright. Ok. Git status. Ok. Ok. Perfect. Trebuia să resetez din start la git log, git reset, part head. Pleacă direcții de microetichetă. Pentru toată lumea. Ok. Mai încercăm o dată să scriem. Deci am aici o clasă de test și o scriu primul test. Test if, ok? Test if person class can be created. Test if person can be created. Și o să fac execute assert not new, person, așa. Și o să rulez testul.
Aștept la o eroare și zice use of unresolved identifier, deci nu există clasa asta. Acum, a doilea lucru care trebuie să-l facem și tot timpul mă încurc cu nivelele, șapca asta, trebuie să fac testul ăsta să treacă. Hai să facem testul ăsta să treacă. Comandă Shift-N, o să creez o clasă persoană. Persoană. O să pun un bif aici, nu știu ce, dar mă rog. Și mă duc înapoi și rulez testul. Dacă testul trece, mă duc înapoi și scriu altul. Deci, testul trece sau nu? Build fail, deja doar. Pot. Eu ador erorile de tipul ăsta. Import Coco. Importăm deci. Și define să faci live coding scenă. Ce? Tot timpul să deverești fi cea mai prostă idee de care am avut vreodată, mă rog. De fiecare dată încerc asta să fac. Și acum să zic paranoia, știți? XCM. Hai să încercăm așa. File, new, project. Nu? Nu? File, new, project. O să încercăm să creăm un proiect nou și sperăm că el TDD tests. Și sperăm că el pur și simplu lucrează. Acum, nu o să vă mai chinui să vă mai explic încă o dată să scriu funcția care verifică dacă persoana va fi creată. If person eu cred că mai repede scriu asta, person și o să încercăm să facem asta. O să urmăm testul, testul în mod evident o să scade și o să creăm clasa persoană și de data asta. Ai văzut și de rău. Dacă nu ești atent la debug. Person. Ok, creăm clasa persoană și ne ducem înapoi și urmăm testul. Asta e în principiu. Ok, testele merg și verificăm dacă clasa persoană poate să fie creată. Poate. Ok. Acum trebuie să ne ducem logic la următorul pas din TDD, care se numește refactoring. Eu o să mă duc în clasa persoană și o să mă uit pur și simplu dacă am aflat ce să fac refactor. Nu! Și acum oamenii își pun întrebarea, dar care e următorul pas? Următorul pas îi scrie alt test care cade. Hai să-l scriem. Hai să scriem așa un test frumușor care cade că func test that testăm cu persoana poate fi creată initialized with first and last name. Cu nume și prenume, da? Și o să facem așa, xcta assert not nil, person, și să-i dăm first name, de pildă Ion, și last name, deloc stereotipic, Popescu. Și o să încercăm să vedem dacă asta merge sau dacă asta nu merge. Desigur, asta nu o să meargă, pentru că n-am făcut asta. Dar noi știm, noi am exprimat intenția noastră. Noi ne așteptăm că programul nostru o să poată face asta. Hai acum să implementăm asta. Ok, implementăm. Apropo, în momentul în care trecem la faza de implementare, băieții ne-au remarcat că trebuie să mergem șapte. Unii verdele? Aici. Perfect. Init, și o să-i dăm la init așa, first name, o să fie de tip string și last name, o să fie de tip string și în principiu nu mai trebuie să fac nimic. Ador asta. Am uitat să pun o paranteză, ok, nu e nicio problemă. O secundă că am greșit ceva. Wow, și nu urât. Last name Popescu. O să luăm metoda asta, pentru că am scris un nou inițializator și din cauza asta o să-l pot pur și simplu să șterg, că el e implicit testat de testul următor. Hai să rulăm testul și să vedem că asta merge. Rulăm testul și merge. Ok. Dar desigur nici un client nu o să vrei pur și simplu să creezi o clasă, tu vrei ceva anumic la clasa asta. Hai să zicem că vrem așa, că avem o persoană care o numim generic Ion Popescu și ne așteptăm că o să fie adevărat că person.fullname este egal cu Ion Popescu. Ok, sună rezonabil. Rulăm testul din nou nu merge pentru că nu există metoda fullname. Dar din nou ne-am exprimat intenția. Deci am scris un test care este, o să mă încurc așa pe asta. Am scris un test roșu și acum trecem de verde să-l implementăm.
Hai să ne implementăm. Deci scriem o metodă care se numește așa, o funcție care se numește full name, ea returnează un string. Și acum ce să returnăm aici? Nu avem ce returna, că n-am salvat primul și ultimul. Deci, hai să le salvăm aici. Asta e de tip string și last name e tot de tip string și pur și simplu le salvăm. Self.firstName egal cu firstName și self.lastName e lastName. Nimic special. Și aici o să returnăm pur și simplu self.firstName plus self.lastName. Și rulez teste. Acum cine și concret, testul ăsta treacă sau nu? Hai să rulăm testul. Ok, din ce cauză aici nu merge? Full name. Stai că aici nu se compilează. Deci aici trebuie să spunem că este egal. Rulăm testul. Și eu am făcut asta sincer. Deci eu am repetat exemplul ăsta și s-a adeverit că în presupunerea mea a fost o eroare. Că nu e suficient pur și simplu să adaugi două stringuri, dar nu trebuie să fie mai vist un space. Desigur, la distanță se vede. Dacă te grăbești să faci o prezentare, nu se vede asta. Și testele m-au ajutat să evit eroarea asta. Deci, aparent, ceea ce lipsește aici e un space. Și acum ne ducem înapoi la teste și încercăm să facem să treacă. Testul trece și înseamnă că e timpul pentru refactoring. Hai să ne uităm în clasa noastră dacă avem aici să facem refactoring. În principiu, eu nu văd aici nimic. Până când? Opa! Cineva vede. Hai, spune-mi, te rog, dar o să păstrăm restul întrebărilor pentru final. Spune-mi. Ok. Deci denumirea testului nu mai este actuală. Ok. Rezonabil. Test that person returns its full name after initialization. Nu e rău, dar tot timpul poți să te gândești la unul mai bun. Asta nimeni nu te împiedică numai pentru că eu am scris ok. Acum hai să zicem clientul ne-a mai adăugat o cerință. Și cerința în felul următor, ca clasa asta, mă rog, în UI o să vadă, dar în cod se traduce în felul următor. Clasa asta se returneze vârsta persoanei, punct și numele ei. Ok. Test that person returns. Deci că returnează vârsta și numele complet. Full name. Acum Andrei o să rotească șapca la roșu, că eu scriu un test care cade. Apropo, ca să faci TDD, nu ai nevoie de șapca asta. Ok. Da, ok. Deci avem o persoană care se inițializează cu Ioan și cu numele complet, să vedem așa, tot Popescu, și cu vârsta 23. Și o să spunem că ne așteptăm ca persoană .age and name să fie egal cu 23.Ioan spațiu Popescu. Ok? Deci e o cerință stupidă, dar programatorii tot timpul spun asta, clienții mei sunt nebuni. Asta nu e o noutate. Așa se întâmplă. Ok, hai să vedem de ce avem nevoie aici. Ok, trebuie să mai adăugăm aici variabla age, care e de tip integer și by default este egală cu, să zicem, 20, o valoare. Și hai înapoi să rulăm testul. Ok, testul e pe roșu. Acum e timpul să o trec, pentru că eu am trebuit în test demonstrez că testul e roșu. Acum trebuie să o fac să treacă. Hai să vedem din ce cauză testul întregi. Nu există metoda age and full name, da? Deci ea nu există și din cauza asta trebuie creată. Și o să fac așa. Eu o să returnez așa. O să fac din vârsta lui, apropo, trebuie să salvez vârsta undeva de tip int. Și o să fac așa. Self.age. Asta a fost un autocomplet serios. Age egal cu age. Și o să fac aici din vârstă age. Și o să adaug aici self.firstName plus spațiu plus self.lastName. Și o să mă rog ca asta să treacă. Ok. Return barrel la funcție. O secundă. Hai să vedem din ce cauza asta nu trece. Ok, asta returnează un string. Un string, de să rulăm testul încă o dată. Testul nu a trecut. Deci, metoda se numește altfel, astea sunt chestii minore. Rulăm testul și să vedem dacă testul trece. Test. Ok. Ok. Punct n-am pus. Ok. Deci testele meu, din nou mi-au arătat că am greșit.
Asta e valoarea, că anume asta și ideea. Este numerat de fiecare dată greșesc. Ok, eu am înțeles că eu n-am adăugat punct, eu o să dau punct și o să fac plus și o să urmăresc testele încă o dată. Și o să sper că ele trec. Testele trec. Interesting, uncle Bob. Acum ceva în mod evident lipsește. Hai să facem următorul pas care e refactoring. Ne uităm în clasa noastră. Clasa noastră, desigur, are cod duplicat. Testele trec, mai verific o dată, să fie vers. Da, testele trec. Deci, chestia asta deja există implementată la noi. Există deja o metodă și numește self-full name. Deci, adăugăm vârsta, adăugăm un punct și numele complet. Și mai rugăm testele încă o dată. Și testele trec. Și așa s-a terminat faza de TDD Live. Eu lucrez pe un proiect acum și pe care noi, în realitate, și pe un proiect de 6.000 de linii de cod și deja de un an și 3 de developeri fac TDD. Noi ne exprimăm intenția imediat în test inițial, apoi facem testul strat și tot așa. Asta ne permite să avem un proiect curat, un proiect în care developeri sunt mândru, în mare parte, chiar 90% din sunt mândru, și restul, și acei parte care n-am putut testa, nu sunt foarte mândru de test.